Здравствуйте! В эфире новости на канале АТВ. В студии Елена Янак. Основные новости на сегодня. Президентка представила проект стратегии национальной безопасности. В Неспоренах на территории молодежного центра была открыта творческая мастерская. Камрадский лицей запускает акцию «Видеть сердцем». На заседании Высшего совета безопасности глава государства представила проект стратегии национальной безопасности. Проект определяет угрозы безопасности Республики Молдова и предлагаемые направления действий по укреплению национальной безопасности, а также безопасности каждого гражданина. Миссия, представленная в стратегии национальной безопасности, основана на трех основных целях: защита и обеспечение безопасности всех граждан, создание сильного и уважаемого государства, вступление в Европейский Союз, где мир гарантирован. Глава государства заявила, что для достижения этих целей будут предприниматься действия по нескольким направлениям: увеличение инвестиций и укрепление сектора обороны и безопасности, постепенный прогресс на пути к решению Приднестровского конфликта, углубление партнерства в сфере безопасности с наиболее развитыми и процветающими демократическими странами мира, усиление борьбы с коррупцией и созданию сильных институтов для обеспечения соблюдения закона. Республика Молдова будет способствовать региональной и международной безопасности. Недавно в Неспоренах на территории молодежного центра была открыта творческая мастерская «Арт-центру Неспорень». Это проект, предназначенный для молодежи района и направленный на развитие творческого потенциала в живописи, дизайне одежды, работе с полимерной глиной и бисером. Подробнее в репортаже наших коллег. Recent, la Nisporeni, în incinta Centrului de Tineret, a fost inaugurat atelierul de creație Art Centru Nisporeni. Acesta este un proiect destinat tinerilor din raion și are drept obiectiv dezvoltarea potențialului creativ în pictură, design vestimentar, lucrul cu lut polimeric și cu biser. Acest proiect a început în perioada aprilie, iar în perioada verii, noi împreună cu doi tineri și doi profesori am participat la două școli de vară unde am cizelat ideea proiectului, iar pe parcursul lunii august am făcut bugetul, am primit finanțarea și am cumpărat deja toate materialele. În perioada următoare urmează să lansăm 4 cursuri pentru aproximativ 30-40 de beneficiari. Cursurile respective vor fi un curs de design vestimentar, un curs de modelare cu lut polimeric, cusut în biser. Sperăm că acest curs va schimba un pic percepția tinerilor din Nisporeni și le va spori creativitatea. Invităm tinerile noastre de la Centrul Tineret să cânte. La eveniment a fost prezent președintele raionului Nisporeni, domnul Vasile Mărcuță. Edilul le-a mulțumit tinerilor pentru implicare și atitudinea cetățenească deosebită. Chiar vă mulțumesc și sunt recunoscător că voi face lucruri foarte frumoase. Bineînțeles, și este aportul liderului care este aici în centru.
este binevenit lucrul ăsta și noi avem edificiul ăsta nostru frumos, unde ar trebui să facem foarte multe lucruri frumoase. Și eu când aud de cuvântul proiect, eu închipui un proiect grandios, adică un proiect mare de investiții, investițional. Dar acum am revenit cu gândul că orice proiect, cât de mic n-ar fi, este un proiect foarte binevenit și foarte frumos. Dar proiectele mici duc spre proiectele mari. Vă doresc mai mult inițiativă, sănătate să aveți, să nu vă opriți aici niciodată. Avem un viitor, viitorul e a vostru. Vă mulțumesc că sunteți, mulțumesc că implementați așa proiecte și chiar vă ador. Iar invitații, potențiali parteneri de proiect, au subliniat rolul incontestabil al tinerei generații în făurirea unei societăți sănătoase. Vreau să zic că sunteți tineri foarte frumoși. Proiectul care astăzi se deschide pentru voi este foarte frumos și sunt sigură că ceea ce veți crea voi în acest proiect va fi foarte frumos. Și cum frumosul va salva lumea, eu cred că voi sunteți cei care veți pune bazele unei societăți frumoase, trainice. Sunt foarte bucuros să mă aflu astăzi la acest eveniment frumos, interesant. Văd acest proiect, într-adevăr, ca o, să zicem, o spargere de gheață, să zicem o flacără, un scânteie acolo care de la ea o să pornească tot. Această scânteie sunteți voi care cu energie, cu idei noi, care împreună cu Școala de Arte Place vrem să colaborăm, să facem lucruri frumoase, interesante pentru Raion. Eu vă felicit pentru acest proiect, vă felicit pentru curajul vostru și vă doresc succes și ca pe viitor să colaborăm să facem, cum am zis, lucruri frumoase. Managerul Centrului de Tineret Nisporeni, Adrian Ungureanu, a mulțumit invitațiilor, dar și tinerilor care au contribuit la realizarea proiectului, cărora le-a înmânat diplome de merit. Mulțumesc că sunteți astăzi cu toții alături de noi la acest eveniment frumos. Este un proiect de suflet pentru noi și l-am câștigat în cadrul programului UCreate. Este un proiect finanțat de Terre de Zon și totul a pornit de la, pot spune, de la un curs de design vestimentar care noi l-am făcut anterior. Noi am văzut un feedback pozitiv din partea tinerilor și un interes și atunci ne-am gândit să dezvoltăm ideea de a crea un spațiu comod pentru tineri pe care ei să-l utilizeze oricând, să vină să-și dezvolte capacitățile, abilitățile și poate crea de sine stătător. Și totodată în acest spațiu să oferim posibilitatea de să instruim tinerii, să aducem mentori pricepuți pe anumite domenii. La moment avem mentori pe design vestimentar, lucru cu lut polimeric, pictură, biser, deja vorbim și de broderii. Da, deci o să fie un continuu, nu o să avem o curiculă bătută în cuie, dar o să fim într-o continuă creație și am vrut, în primul rând, să mulțumesc conducerea raionului care a fost tot timpul deschis față de noi și ne-a ajutat cu acest spațiu. Deci, domn președinte, mulțumim mult și aveți aplauzele noastre pentru susținere. Da. Mulțumesc și domnul Lilian Zbârnea că ne-a ajutat la fel cu spațiu. Și mulțumim pentru că ați dat curs invitații noastre, mulțumim școlii profesionale și mulțumim școlii de arte, cu care suntem siguri că vom avea niște parteneriate foarte bune. Și nu în ultimul rând, poate cu asta trebuie să încep, vreau să mulțumesc tuturor tinerilor care au muncit la acest proiect. Avem o echipă minunată, niște tineri foarte, foarte capabili. Evenimentul a finalizat cu tradiționala tăiere a panglicii și scriere a mesajelor în cartea oaspeților. Voluntarii ai centrului, precum și liderul instituției, și-au exprimat încrederea că proiectul le va oferi tinerilor creatori reale oportunități de dezvoltare. Sunt voluntară la Centrul de Tineret de jumătate de an, iar astăzi suntem prezenți la inaugurarea atelierului de creație Art Centru. Mă bucur foarte mult că acest tip de proiecte sunt prezente. Avem oportunitatea de a oferi tinerilor o șansă de a-și dezvolta abilitățile critice cât și creative. Ne bucurăm foarte mult că oferim oportunitatea tinerilor de a participa la diferite cursuri, precum cursul de design vestimentar, pictură, biser, cât și modelare cu lut polimeric.
sunt voluntar al Centrului de Tineret de aproximativ jumătate de an. Mă aflu azi în Centrul de Artă al Centrului de Tineret, care a fost astăzi inaugurat cu multă speranță și dăruire și creativitate. Cred că importanța acestui centru este pentru tinerii de la noi din raion, pentru a crea cât mai multe lucruri noi, cât mai multe lucruri frumoase și pentru a-și dezvolta creativitatea lor. Pentru moment, în atelierul de creație avem planificate 4 cursuri. Este cursul de design vestimentar, în 2 etape, unul ce ține de desen și altul de propriu-zis croit, un curs de lucru cu lutul polimeric, altul încă un curs de pictat și un curs lucru cu biserul. Însă căutăm noi parteneriate, bunoară astăzi am mai stabilit un parteneriat de a lucra cu broderiile, am găsit un specialist și vom fi în continuă căutare de lecții, noi oportunități, poate proiecte pentru a ne extinde. Totodată, spațiul dat nu este doar un spațiu unde vom avea cursuri, da, este o zonă confortabilă, însă va fi și o zonă prietenoasă și mereu accesibilă pentru tineri pentru a lucra la propriile lor proiecte. Dacă avem tineri talente, dar ele sunt foarte multe tineri talente, vor putea veni cu ușurință să lucreze la propriile lor idei. Tot acest proiect va culmina în acest an cu un târg de caritate pe 21 noiembrie de hram, când vom face un târg de arte cu scop caritabil și unde vom vinde produsele realizate în acest atelier și suplimentar vom încerca să găsim talente în oraș, în creație, în artă, care vor dori la fel să participe la acest târg. Vom încerca să înglobăm arta și o cauză de caritate și sperăm să iasă bine. Atelierul de creație Art Centru Nisporeni este un proiect câștigat prin programul YouCreate, finanțat de Fundația Ter de Zom Moldova și are o valoare de circa $2000. Ежегодно 13 ноября отмечается Международный день слепых, главная цель которого – привлечение внимания широкой общественности к тем, кто навсегда потерял зрение и оказался в трудной жизненной ситуации. В преддверии этого дня начальная школа лицея имени Гайдаржи запускает акцию «Видеть сердцем». Приглашаются все жители и гости муниципия Камрат принять активное участие в благотворительной ярмарке, которая состоится 13 октября. Все средства будут направлены в помощь слепым и слабовидящим людям. Это были все новости на канале АТВ. Оставайтесь вместе с нами, подписывайтесь на наши социальные сети. До скорых встреч!